alta lectură și bine ați venit sau revenit pe acest canal. Astăzi am un clip 2 în 1, să zic așa, două unboxing-uri. Unul de pe Lorina și unul de pe The Body Shop. Da, la The Body Shop am făcut o comandă, deoarece trebuie să fac un cadou. Și da, voi avea grijă ca acest clip să fie postat după ce voi dărui acelei persoane, pentru că se uită la clipurile mele și da, nu vreau să-i stric surpriza, că sigur se va prinde. Dar avem ce am comandat de pe Lorina prima dată. Acesta l-am și desfăcut și am scos ambalajele acelea din el, cele care le pun ei. Am comandat așa, în primul rând, pentru casă, un difuzor din acesta, de la Loris, marca lor, citrus and lavanda, lavanda și lămâie. Da, haideți să vedem cum arată, nu știu cum arată, ups. Bețișoarele, în primul rând, și da, Glade-ul, iară se aude tot, zic că îl închid și uit, are 100 de mililitri, că nu văd bine aici, cum arată pe... Da, 100 de mililitri și arată și da, abia aștept să-l folosesc. Îmi plac astea cu lavandă, mie îmi place foarte mult mirosul de lavandă, îl ador și da, abia aștept să-l pun. Așa, primul produs. Următorul de la Eiffel, cred că zic bine, cu kiwi. În acesta am mai avut și îmi plac foarte mult. Este 910 ml. Acum am la varianta cu kiwi. Varianta cu kiwi n-am mai avut. Am avut cu mango, am avut ce am mai avut, fructe de pădure, ocean, mai multe am avut. Acum nu stau să îmi amintesc toate, dar cu kiwi nu. Și place mirosul de kiwi, așa că sigur îmi va plăcea și acesta. Și mai am aici de la Shake. Shake, care pronunț bine, nu știu. Acesta știu că... Uita să-l verific. Da, haideți că l-am găsit, că nu eram sigură. Este un parfum de cameră care miroase a Sospiro, iar Erba Pura. Și da, abia aștept să-l miros, dar numai nu pot să-l deschid. În fine, las așa. Oricum, e pentru sezonul mai rece, dar cred că o să-l pun acum. Încă nu este foarte, foarte cald. Așa că, sigur, se consumă până la vară, când scăldurile acelea mari și da, o să-l folosesc cu drag. Și am mai luat încă unul de la Shea, așa, mamă, citrus cu bergamotă, lămâie, lime. Mai desfac, la fel. Și acum urmează partea cea mai frumoasă, și anume am pus și două mostre două parfumuri. Bun, asta mi-l doream de mult. Am tot auzit că este o copie foarte, foarte reușită a unui parfum celebru. Și abia aștept să-l miros. Da, deja se simte. Da. Îl ador. Îl ador. Eu am mirosit originalul și da, este. Este super ok. Haideți să vă zic notele. Lina Boss Girl, extract de parfum unisex, inspirat după Baccarat Rouge, Maison, Hankins. Da, deci perfect. Ambrat floral, e unisex, da, poate fi folosit și de către bărbați, deci este super, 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 super. Notele de vârf sunt șofran și asomie, notele de mijloc sunt lemn ambrat și amber gris, notele de bază sunt rășină de brad și cedru. Este perfect asta. Da.
Hai să nu mai miros atât, că mai am unul de mirosit. Și da. Ai nasul meu. Foarte, foarte mult mirandori. Chiar este super. Mulțumesc pentru recomandări. Cristinei Preda, de curând de la... la primit, bănuiesc, sau nu știu, încă nu știu, și Milana Petrov. Și da, fetele au zis că este super. Următorul este Girl of the Summer, the Sun, of Girl of the Sun. Acesta este un parfum mai de vară. Așa arată și acesta. Da, și acesta este un pic cam înțepător. Și la o primă impresie, să vedem cum miroase pe pielea mea. Am observat că în ultimul timp tot se înțepător. E fain. Îmi place. Chiar îmi place. Haideți să vă zic despre el. Lorina Girl of the Sun. Apă de parfum de damă, inspirat din Miss Dior, Sherry, Christian Dior. Da, e super fain. Și acesta. Oricum, cei de la Lorina au niște super parfumuri, deci, da. Și a super preț. Acesta, de exemplu, a fost 69 de lei, celălalt a fost 89 de lei. Și notele acestea sunt cireșe, căpșuni, ananas și mandarină. De mijloc sunt cocoșei, caramel, trandafir, iasămie și violetă. Notele de bază sunt paciuli, mos și ambră. Da. Îmi place. E super fain. Super, super fain. Dar preferatul este acesta. Da. Nu știu dacă voi ajunge vreodată să am bacara ruj, dar până atunci o să am în colecția mea mereu acest parfum clar. La fel și cel de la copia de la Sospiro Erba Pura. Și acela îmi place maxim. Și chiar l-am terminat. Și da, urmează să mi-l achiziționez, dar mai spre iarnă, că acela nu, deci vara chiar nu m-aș putea da cu el, nu știu cu acesta. Acum da, dar nu cred că în vară, nu cred că m-aș da cu el. La fel și cu acesta, deși mai nou așa, cred că seara, da, dar pe timp așa, prefer cel mai fresh, așa, mult mai fresh. Nu știu unde să le pun. Le las aici și văd că mi-au pus și două mostre și să vedem de ce sunt. Unul este 57-le și să văd cui sunt. Cred că este de bărbați, dacă nu mă înșel, și scrie Cedrat Boise, văd genul ăsta. Haideți să vedem. Unde să mă dau în partea asta. Da, clar, e de bărbați. Mie îmi plac parfumurile de bărbați, dar acesta... Sau am mirosit atâtea de nu mai știu. Hai să vedem următorul. 01. Acesta este Alexandre... Black Musk. E arabesc. Vedem acum. Da, unde să mă mai dau? Stau aici. Ce-mi place asta? Da-i tare. De asta îmi place. O să țin cont de el pe viitor. Îi mai dau comenzi.
mașina ei. Și atât a fost de la Lorina. Ce-mi place și acesta. Și azi să vedem ce am și de la The Body Shop. Abia aștept să-l deschid. Nu uitam după farfecă de aici. Dar ce bine împachetate sunt. Este coletul, de fapt. Că n-am ajuns încă la produse. One eternity later. Și am aici cadoul care vreau să-l fac. Da, evident, un picuț de deteriorat, dar nimic. Ce fain, aici să scrii pentru cine îi cu dragoste și așa, mai ce frumos îi. Acesta e ca să-l fac cadou. Sunt aici niște produse cu căpșuni, să zic așa. Și o să vă las în descriere linguit la cine l-am făcut cadou. Sigur îl va arăta într-un clip. Așa că, da, bineînțeles, sper să că nu-l desfac, pentru că vreau să-l dăresc așa cum a venit, că, da. L-am luat să-l fac cadou și așa vreau să-l dăruiesc. De pe site ce conține această cutiuță, iaurt de corp cu căpșuni, sumant gel de duș, șuni, și un accesor de baie, și anume o, nu știu dacă e mănușă, nu știu dacă se vede aici pe acolo. Acestea conține setul și da, este stoc epuizat acum, din păcate. A fost redus de la 154 de lei la 125 de lei. Și eu zic că este perfect pentru cadou, deși sigur să uită persoana care l-a primit la acest clip, dar nu, am zis să vă zic și prețul ca să știți exact dacă doriți, dar din păcate nu mai este, dar sigur va reveni în stoc. Perfect. Am aici două produse, acestea sunt pentru mine, haideți să vedem ce facem. La recomandarea Mihaela Șerbănescu mi-a dat acest șampon. Așa, un șampon cu ghimbir. Mihaela Șerbănescu mi-a recomandat. Pierd vocea. Mirosul prea este pe placul meu, recunosc. Dar a zis că pui un pic și face o spumă. Este foarte mulțumită de acest produs. Am luat varianta de 250 ml momentan, să vedem cum împac cu acest șampon. Eu am mai experimentat cu alte șampoane și am zis că să iau așa mai micuri deocamdată. Am văzut că este și de 400 de mililitri, dar mai pot să mai dau pe viitor alte comenzi, nu-i bai. A costat 36 de lei. Da, 36 de lei a costat. Sau... Da, așa mi-a zis aici. Și arată și zice că 90% ingrediente naturale. Acum să vedem. Sigur o să-mi placă. Îmi place mult părul Mihaelei, așa că sigur o să datorită ea mai luat o cremă de păr. De fapt, cred că ați văzut-o în haul-ul Notino. Nu știu cum le postez pe acestea. Dacă nu, urmează. Dacă da, aveți car pe sus. Și acesta este șamponul și acolo mi-am luat un șampon și pe acela îl folosesc momentan, dar după aceea o să intre și acesta la baie, la folosire, să zic așa. Mai departe aici mai am un gel de duș cu mango, nu se putea să nu-l iau, pentru că da, știu că ei sunt foarte renumiți, dar îmi place. Îmi place. Cred că este din aceeași gamă vegan, cu 90% ingrediente naturale și este reciclabil. Foarte fain. Da. Mă cam dare gâtul. Nu știu la ce. Acestea sunt produsele și acesta tot 250 ml are. Să le folosesc cu drag. Bine, dragilor, acestea au fost produsele care le-am comandat de data aceasta.
Sper că v-a plăcut și acest haul. Dacă da, dați mare, mare like. Până data viitoare, vă pup și vă mulțumesc cu drag. Pa, pa!